Indiferent de forma de agricultură pe care o facem. Pentru că așa suntem noi oamenii, legați strâns de ceea ce ne conjoară, de pomii fructiferi, de plantele leguminoase, de iarbă, de vegetale, de orice ce se află în jurul nostru, pentru că Dumnezeu l-a lăsat aici pentru ca noi să le gestionăm și să fie în folosul nostru. Dar foarte mulți dintre noi nu putem înțelege, sau cel puțin nu ne dăm seama că de fapt și de drept aceste organisme vegetale vii sunt niște mecanisme. Aș putea spune că sunt niște sisteme biologice care nu fac nimic altceva decât să sintetizeze anumite substanțe și să dea un produs finit. Aș putea face o analogie aici, aș putea compara, am mai spus-o și mai spun de foarte multe ori, cu o mașină de făcut pâine. Da, orice organism vegetal viu l-aș putea compara cu o mașină de făcut pâine. Adică, ce face o mașină de făcut pâine? Toată lumea știe. Pentru a avea o pâine de calitate sau un produs finit, trebuie să ai o mașinărie, un dispozitiv în care pui zahăr, făină, ulei, drojdie și ce mai pui tu acolo, trece printr-un proces de creare, de formare și după aceea avem produsul finit, pâine. Dacă am putea face această analogie între un pom fructifer sau o plantă leguminoasă, este cam același lucru. Dispozitivul în sine este reprezentat de organismul vegetal viu, care ia din sol toate aceste substanțe nutritive, micro, macroelemente și foarte multe alte chestii, care totodată țin structura organismului vegetal într-o condiție optimă, dar totodată sunt sintetizate cu ajutorul frunzelor sau părților vegetale care produc clorofilă în produsul finit, respectiv mărul, leguma, fructele, produsele cereale, chiar și plantele medicinale, țesutul în sine. În mare parte, toate plantele leguminoase și toți pomii fructiferi și chestiile astea fac într-un anume fel aceste semințe sau aceste fructe care sunt purtătoare de semințe pentru a se înmulți. Dar de fapt și de drept ele vin în folosul nostru și ne hrănesc pe noi, hrănesc animalele noastre, culturile, zootehnia și așa mai departe, ba chiar și păsările cerului și toate viețuitoarele din acest biotop. Da? Deci am putea compara aceste organisme vegetale vii cu niște mecanisme biologice lăsate de Dumnezeu aici pentru a sintetiza ceea ce este în pământ, a le produce, a le forma în cadrul acestui organism și a ne da produsul finit, respectiv un fruct, o legumă sau orice altceva. Și indiferent despre ce cultură am discutat, fie că vorbim despre cultura pomilor fructiferi sau cultura viței de vie sau cultura legumelor sau a cerealelor de câmp sau orice altă cultură care ne procură nouă hrana sau hrana pentru animalele pe care le creștem în diferite ramuri ale agriculturii, este foarte important să avem grijă de solul nostru, pentru că fără să avem un sol bogat și un sol hrănitor, aceste culturi nu sunt posibile. Și ca să ai un sol bogat este foarte greu, pentru că anumite regiuni, anumite zone din țară, într-adevăr sunt înzestrate cu un strat de humus foarte adânc, foarte puternic, bogat în substanțe minerale, în toate substanțele nutritive care sunt necesare dezvoltării plantelor, așa cum ar fi cernoziomurile și îmi dau exemplu aceste culturi care în general au loc pe câmp și acolo amendamentele sunt foarte puține pentru că solul în sine are tot ceea ce trebuie, dar mai discutăm și despre soluri sărace, soluri argiloase, soluri compacte, soluri greoaie. Și așa cum am spus, indiferent de soiul sau de materialul genetic pe care l-ați folosit, dacă n-ai un sol echilibrat, un sol bun, degeaba, nu produce. Nu avem culturile care avem nevoie și este o mare problemă, atât în cultura câmpului, cât și în culturile noastre de lângă casă. Dacă am stat să discutăm despre soluri, ar trebui să discutăm foarte mult timp, pentru că sunt atât de multe soluri în țara noastră și în toată lumea și cu particularități, cu carențe, cu deficiențe, în funcție de altitudine, în funcție de stratul pedologic, în funcție de foarte multe aspecte, dar prioritar este că toate aceste organisme vii au nevoie de un sol bogat pentru a se putea susține, a se putea hrăni ele și a se dezvolta foarte bine și după aceea pentru a trage toate aceste substanțe nutritive din sol și a sintetiza produsul acela finit de care avem cu toții nevoie. Cum ar fi, de exemplu, acest ștulet rămas pe aici pe câmp. Dacă planta în sine nu ar avea ceea ce îi trebuie, așa ceva nu ar fi posibil. Sau ștuletele, sau produsul finit, fie că vorbim de ștulet de porumb, fie că vorbim de grâu, fie că vorbim de pom fructifer și așa mai departe, toate produsele finite, tot rodul lor, tot fructul lor purtător de semințe, ar fi unul deficitar, mic, prost calitativ, se îmbolnăvește repede, avem probleme. Dar problema cea mai mare este constituită de amendamentele chimice care sunt aduse în sol. Pentru că
ele de fapt și de drept aduc niște aport de substanțe nutritive în sol, dar au niște lianți, sunt sintetizate chimic. Iar acest lucru, în loc să ajute solul, îl sărăcește, ba chiar îl sterilizează, forțând oarecum planta să fie dependentă doar de substanțele și de amendamentele pe care le băgăm noi în sol, chimice. Și acestea o trăvesc pânza freatică, o trăvesc plantele, noi le ingerăm, animalele noastre le ingerează, le mâncăm, este un cer vicios, ne putem îmbolnăvi, dar ce să facem? Asta este, populația crește și trebuie hrănită. Și așa cum poate mulți dintre dumneavoastră știți, sau cei care nu știți aflați pe această cale, eu sunt un promotor al produselor naturale și al traiului cât mai aproape de sănătos, de adevăr, de natural, de firesc, dacă aș putea spune așa. Dacă în culturile intensive mari de câmp sau de intensivele mari pomicole sau de legumicultură sau orice altă ramură a agriculturii, în general sunt folosite pe cât posibil produse chimice, pentru că cei care produc nu interesează că tu mănânci numai tâmpenii. În curtea ta, în grădina ta, în grădinile mai mici, mijlocii sau poate ai chiar un pământ, o suprafață mai mare de pământ pe care o cultivi, ar trebui folosit pe cât posibil substanțe cât mai sănătoase, cât mai naturale. În trecut, bătrânii noștri foloseau îngrășămintele provenite din dejecțiile animalelor. Acel gunoi de graj pus la compostat, la fermentat, mergeau de minune. Chiar și în timpurile trecute și în culturile intensive se foloseau aceste îngrășăminte. Dar nu, acum au venit cele chimice, care nu fac nimic altceva, așa cum am spus, decât să sterilizeze pământul, să-l otrăvească și să mănânci tu. Sincer, eu nu prea aș trăi bine sau nu prea m-aș simți confortabil să știu că am plecat la serviciu, iar copilul meu se duce în grădină, ia o tomată și o mănâncă, având în vedere că eu am stropit ieri cu un produs chimic sau în pământul acela este un îngrășământ chimic care oricum s-a dus în țesutul și în pulpa fructului, deci mai bine mă duc și cumpăr de la piață, nu mai muncesc, stau liniștit, ies și mai ieftin și așa mai departe. Nu, v-am dat atât de multe soluții bio pe care puteți să le folosiți, așa cum am făcut și în cartea pe care am scris-o, 101 metode bio pentru casă și grădină, pentru cei care nu știți, și întotdeauna încurajez să mâncăm sănătos, să trăim sănătos și să avem grijă de pământul nostru, pentru că de acolo pleacă totul. Și pentru a avea un pământ sănătos trebuie să aducem amendamente, dar pe cât posibil să le aducem cât mai naturale. Și dacă stropim plantele, la fel să le stropim într-un mod cât mai sănătos. Așa cum bine știți, n-am făcut reclamă niciodată și nu fac reclamă nimănui, dar astăzi vreau să vă prezint un produs care mi-a atras atenția cu ceva timp în urmă și am luat legătura cu producătorul și am vrut să văd despre ce este vorba, să fac puțină cercetare, atât eu cât și colegii mei, și să vedem dacă într-adevăr este ceea ce spune. Și curios, felicitări pe această cale, chiar se pare că este ceea ce spune. Un îngrășământ 100% natural, foarte inteligent creat și mă bucur că pe cineva a dus capul să vină în beneficiul oamenilor și cu ceva care provine din natură, și anume un cărbune vegetal. O să vă arăt imediat eticheta să vă spun despre ce este vorba. El vine sub formă de granule și poate fi folosit ca amendament al solului. Adică el poate fi adăugat pe sol indiferent de cultura de care despre care discutăm. Fie că vorbim despre pomii fructiferi, culturi de legume, culturi de viță de vie, culturi cerealiere, de câmp. Orice cultură, chiar și în ghiveci, este minunat. De ce spun asta? Pentru că foarte mulți dintre noi avem în grădinile noastre, mai ales lângă cele de lângă casă, soluri grele, soluri argiloase, soluri compacte, soluri gonflabile, care creează crăpături, care nu rețin umiditate, care nu au o activitate microbiană foarte complexă, care să ducă la crearea unui sol mai afânat, unui sol mai bun și mai ales să ofere plantelor ceea ce au nevoie. Pentru că plantele, atunci când se hrănesc, ele se hrănesc din sol și substanțele nutritive trebuie să fie acolo sub o formă ușor asimilabilă și chiar acele microorganisme contează foarte mult în tot acest proces. De fapt și de drept, reținerea umidității iar este un proces foarte important și multe dintre aceste chestii le face acest cărbune 100% natural, vegetal, pe care îl puteți adăuga solului indiferent de cultura despre care discutăm, așa cum am spus. Pur și simplu, el ajută la reținerea umidității în sol. Este foarte important acest aspect. Din cauza conținutului mare de carbon organic, solul dumneavoastră va deveni unul mult mai afânat, mult mai poros, adică mult mai calitativ, dacă aș putea spune. Și având în vedere că conține peste 250 de compuși nutritivi pentru de îmbogățire al solului sub o formă ușor asimilabilă de către plante, este
un îngrășământ excepțional. Deci el nu numai că vine și ajută solul să devină mai afânat, mai bogat, mai poros, să susțină mai bine plantele și să le hrănească, dar totodată acționează și asupra solului, creând un mediu cât mai propice dezvoltării tuturor acestor microorganisme, acestor microbi care îl afânează și care lucrează. Plus de asta, el are o capacitate foarte mare de reținere a umidității, adică odată înglobată în sol, umiditatea va sta în pământul dumneavoastră și nu se va mai duce. Pur și simplu prin procesul acela de levigare prin care sunt spălate toate sărurile minerale și așa mai departe, nu intrăm în detalii. Este un amendament de calitate. Așa cum am spus colegii mei și cu mine, testăm, încă testăm, dar pe mine mă încântă foarte mult că este 100% natural și tot ceea ce este natural, eu cred că trebuie cât de cât prezentat, să spunem așa. Haideți să iau camera, să vă arăt eticheta și discutăm puțin despre ce anume conține el mai exact și după aceea mai facem un scurt comentariu și la celălalt produs, și anume oțetul de lemn, care poate să vină în completarea acestui cărbune natural, să-l activăm, dacă am putea spune, dar totodată acel oțet de lemn este foarte important pentru că are și el un rol deosebit atunci când putem stropi plantele cu el, pentru că este un biostimulator excepțional. Acesta este produs de domnii de la GECA, un produs 100% bio, certificat. Se numește Biochar. De fapt, de drept, aici avem un mix între cărbunele acesta vegetal activat cu oțetul de lemn pe care o să vi-l prezint imediat și pe acela. Și așa cum scrie și pe etichetă, ajută la creșterea plantelor, susține și menține nutrienții în sol, crește beneficiile microbiene și activitățile acelea ale microbilor și ale bacteriilor în sol, prin care pur și simplu solul dumneavoastră devine mult mai bun, calitățile lui vor fi net mult mai ridicate, are capacitatea de a reține și ajută la reținerea umidității în apă și, de fapt și de drept, aș putea spune că ne îmbunătățește solul pe un timp cât mai îndelungat. El vine sub formă de granule, exact cum îl vedeți aici, și poate fi aplicat pe toate tipurile de sol, chiar și pe gazon, pentru că aduce numai beneficii, nimic contraindicații, totul este minunat. Îl testez, îl voi testa mult timp de aici încolo și consider că atât timp cât este 100% natural, merită încercat și totodată am zis de ce nu, să vedeți dumneavoastră despre ce este vorba. Cine știe, poate aveți un sol greoi pe acasă și vreți, într-un fel sau altul, să-l îmbunătățiți. Iar acum să vă prezint cel de-al doilea produs, se numește oțet de lemn, la fel produs de domnii de la GECA, este 100% natural, asta mă încântă cel mai mult și pe această cale rog pe toți cei care cunosc produse 100% naturale, care ar putea veni în beneficiul nostru, să mă contactați pentru a face diferite emisiuni despre ele sau să le prezentăm sau să le luăm la bani mărunt să vedem despre ce este vorba, pentru că mă interesează atâta timp cât este 100% natural, chiar mă interesează. Chimic nu mă interesează absolut nimic. Și este foarte special, dacă aș putea spune, la acest oțet de lemn, este că el provine din seva pomilor, din umiditatea pomilor, acel sânge care hrănește pomul efectiv, este extras prin piroliză și ajunge în acest recipient sub formă de oțet de lemn, un biostimulator vegetal extraordinar. Adică, sub dozajul dat de producător, noi venim, stropim plantele și ele absorb prin țesutul lor vegetal toți acești nutrienți care există în acest oțet de lemn și ajută la o dezvoltare mai bună, se hrănesc mult mai bine și le merge foarte bine. Haideți să vă spun doar câțiva compuși foarte importanți care sunt în structura acestui oțet de lemn și aș vrea să încep cu borul. Borul știți că este foarte important în procesul de stopare a avortării florilor. Ca acest fenomen să nu se mai întâmple, borul este foarte important. Și oțetul de lemn îl conține și conține bor, cupru, fier, fosfor, magneziu, mangan, potasiu, zinc, carbon organic, azot și așa mai departe. De fapt și de drept, are foarte mulți compuși nutritivi sub o formă ușor asimilabilă de către plante, care pot fi absorbiți de organismele vegetale doar prin stropirea foliară cu acest produs. Este o chestie foarte interesantă și foarte inteligentă să folosești seva unui pom drept hrană pentru celelalte plante. Da, nimic nu se pierde, totul se transformă. Acesta este oțetul de lemn, vine la diferiți recipienți în funcție de cum sunt ei. O să-l testez în continuare și o să vedem despre ce este vorba, dar mai ales în primăvară când începem din nou culturile de grădină și așa mai departe. Oricum, sunt foarte multe lucruri bune despre care
pe care le putem spune despre aceste produse și eu cred că merită oarecum să ne îndreptăm atenția, să vedem despre ce este vorba. Și nu numai asta. Bineînțeles că aceste produse au mult mai multe avantaje, bineînțeles multe alte beneficii. Pentru că este un produs care are în componența sa peste 250 de compuși activi care ajută la fertilizarea solului, la afânarea lui, la reținerea umidității, la niște amendamente care pur și simplu asigură tot ceea ce au nevoie toate organismele vegetale pentru a se dezvolta și mai ales chestia asta se face pe termen lung. Este 100% natural, poate fi folosit și în grădinile mici, și în culturile de intensivă, și în ghivece și oriunde, este extraordinar. Nu știu dacă ați citit sau vă spune ceva, Terra Petra, cei care nu știți, căutați pe internet, sigur veți găsi. Este un sol și mi-a adus aminte și am făcut legătura care este creat de civilizațiile amazoniene în trecut, tocmai prin adăugarea de cărbune natural, de fapt de drept bioșarul acesta, și au creat un sol în care și-au făcut culturile respective și a ieșit ceva extraordinar. Așa cum am spus, nu fac reclamă, sună ca o reclamă, dar am vrut să vă prezint un produs natural care, din punctul meu de vedere, merită atenția. Și toți cei care aveți un produs natural sau care ați auzit de ele, vă rog frumos să mă contactați, pentru că vreau să promovez sau cel puțin să discutăm despre produsele acestea naturale în detrimentul celor chimice care știți foarte bine ceea ce fac. Pe ecran găsiți datele firmei respective și despre produsele respective și în descrierea videoclipului de asemenea, iar dumneavoastră puteți căuta pe internet să vă faceți o idee și aștept părerea dumneavoastră în comentarii. Și nu uitați, pentru a avea o cultură sănătoasă, în primul rând trebuie să avem un sol optim care are rol de susținere al organismului vegetal, dar mai ales de hrănirea acestuia pentru ca noi să avem ceea ce ne trebuie, acea hrană curată, sănătoasă, așa cum a lăsat-o Dumnezeu pe pământ. Eu vă mulțumesc pentru atenție și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat!